Bună, eu sunt Natalia, sunt din Republica Moldova și astăzi vreau să-ți vorbesc despre oportunitatea digitală. Ziua are 24 de ore pentru mine, chiar și pentru tine. Atunci, de ce spunem mereu că nu avem timp? Timpul se găsește. Tot ce trebuie este să ai dorință. Te invit să începi cu o probă de 30 de zile. E simplu. Te registrezi pe pagina mea, lași numele, familia și adresa ta de e-mail, iar eu revin cu mai multe informații. Vei descoperi această afacere digitală unde poți lucra de oriunde și chiar să călătorești. Eu voi fi mentorul tău personal, vorbitor de limba română și vei face parte dintr-o comunitate frumoasă de femei și domnișoare care au ales această călătorie minunată. Ai la dispoziție un website cu un video de 90 de minute care îți explică tot pas cu pas. Eu voi fi alături de tine pe tot parcursul. Această oportunitate are un cost unic de $149, 132 de euro sau 118 lire. Nu e o investiție mare pentru un pas care poate să-ți schimbe viața. Eu am ales acest drum pentru că sunt mamă și vreau să am mai mult timp pentru băiețelul meu de 5 anișori. Îl duc la grădiniță și ne pregătim de școală, că vine anul școlar la anul și totodată îmi creez viitorul din confortul casei mele.